Acuitatea vizuală scade cu trecerea anilor, iar pentru a veni în întâmpinarea pensionarilor și a persoanelor nevoiașe se oferă consultații gratuite. De astfel de controle au beneficiat ieri și cernavodenii. O echipă de medici au stat la dispoziția locuitorilor pentru a le efectua măsuri optometrice. Aceștia au beneficiat, printre altele, de verificarea acuității vizuale, o măsurare la dioptron și, în final, de un diagnostic. Sunt destul de multe persoane interesate. Oamenii vin, durează ceva pentru că la fiecare consultație prefer să dau cât mai multe informații decât să mă grăbesc, și, dar așteaptă, sunt dornici pentru un consult gratuit, află niște informații. Cei care au posibilitatea cumpără și ochelari, cine nu, nu este nicio problemă. Deoarece pentru mulți dintre cernavodeni ochelarii sunt o necesitate, mai ales la vârsta a treia, astăzi zeci de locuitori ai orașului au venit să-și verifice vederea. E bine, e binevenit, e foarte bine. De când ați mai fost la un control oftalmologic? Da, în grup 5-6 ani. Deci e ceva timp. Da, e 6 ani este. Cum a decurs consultația de astăzi? De astăzi? Bine. Ce v-a spus domnul? Să merg să-mi iau ochelari. Trebuie să portați ochelari. Trebuie să port ochelari obligatoriu. E foarte bine, doamne. Foarte bine. Că uite, eu, de exemplu, cum sunt eu, am pensia foarte mică, 4.000 milioane și plătesc și chirie. Și zic, eu să fac ochii. Am vrut să mă duc la Constanța, dar nu se poate, că 4 milioane ai mei, foarte mulți. Și aici sunt gratuite, e un lucru bun. Ce bine e. În funcție de afecțiuni, pacienții au putut primi la recomandarea medicilor și o pereche de ochelari la preț redus.